Bun găsit! Să vorbim acum despre durerea de dinți și despre bruxism. Durerea de dinți. Problemele dentare sunt legate de decizii, mai ales când este vorba despre o durere de dinți. Amân luarea unei decizii deoarece consecințele acelei alegeri mă sperie, îmi dă o stare de nesiguranță. Acestui aspect îi se adaugă responsabilitatea personală, capacitatea mea de a lua decizii, fără să-mi fie teamă de ceea ce se va întâmpla mai târziu. Această nehotărâre poate proveni din faptul că nu am o vedere de ansamblu asupra unei situații și astfel nu pot trage concluziile adecvate. Dinții mei avansează prea mult spre exterior dacă sunt prea grăbit în deciziile pe care le iau, când vreau ca totul să meargă mai repede. Adeseori fac compromisuri pentru ca ceilalți să mă iubească. Dacă dinții mei sunt orientați mai mult spre interior, am tendința de a pune frâne, de a mă retrage în mine însumi. Dacă am o durere foarte puternică, este posibil ca acea durere să fie apărut deoarece îmi port pică pentru că nu pot comunica ceea ce vreau eu. Aș vrea să-mi arăt dinții, să mârâi pentru a mă poziționa, pentru a-mi arăta forța și a arăta că exist. Vreau să fiu ascultat, respectat, dar dimpotrivă eu închid gura. O afecțiune a rădăcinii dintelui arată furia pe care o am față de o situație sau un membru al familiei pe care mi este teamă că îl voi pierde. Durerea reapare de obicei în situațiile dureroase când trebuie să mă detașez față de o situație sau față de o persoană. Dacă nu am rezolvat în totalitate o situație, durerea poate persista chiar și după extracția dintelui. Durerea îmi arată faptul că furia pe care o simt este inutilă și că trebuie să încetez să mă mai stresez cu privire la aspectul de care se leagă durerea de dinți. Conștientizez faptul că dacă îmi comunică nevoile și dorințele, durerile de dinți nu mai au sens să apară. În copilărie, dacă dinții mei cresc cu dificultate, înseamnă că mă simt pierdut. Nu știu pe cine sau pe ce anume să mă sprijin. Trăiesc angoasă și nesiguranță. Dacă din contră nu am nicio sensibilitate, este vorba despre modalitatea mea de a fugi de situațiile neplăcute, de a închide urechile la mesajele pe care mi le transmite corpul meu. Când este vorba despre tartru pe dinți, este o formă de agresiune interioară, o reacție care nu a fost rezolvată și care reapare la suprafață. Acest lucru mă poate determina să-mi înăspresc pozițiile față de deciziile pe care le am de luat sau pe care le-am luat deja. Trăiesc pentru ceilalți în loc să trăiesc în funcție de propriile mele aspirații și de voința mea personală. Tartru devine un soi de armură pentru dinții mei pentru a mă proteja de atacurile din exterior. Când îmi rup un dinte, trăiesc o confruntare față de cineva sau ceva mai puternic decât mine și mă încăpățânesc să continui să mă bat pentru ideile mele sau pentru ceea ce cred. Sunt rigid și merg până dincolo de capacitățile mele. În cazul în care persistă dinții de lapte, înseamnă că mă agăț de anumite comportamente de copil, deoarece mi-este teamă să cresc. Dacă îmi pierd dinții prematur, am impresia că ceilalți iau deciziile în locul meu. Nu pot să mușc din viață. Dacă ajung să-mi pierd dinții când îmbătrânesc, de exemplu, poate însemna faptul că viața mea nu mai aparține mie, deoarece ceilalți iau deciziile în locul meu. Nu vreau să-mi mai arăt dinții, renunț împotriva voinței mele la creativitate, la tinerețea mea. Dacă unii dintre dinții mei încă nu s-au dezvoltat, înseamnă că mi-este greu să trăiesc. Nu văd cum aș putea deveni independent, mai ales față de mama mea, și cum aș putea să mă exprim liber, fără să-mi fie teamă de consecințe. Desprinderea dinților are legătură cu frica de a-mi fi descoperit un secret pe care nu l-am spus nimănui. Toate acestea mă rog de-a lungul anilor.
Astfel mă pierd și nu mai am nicio limită, deoarece asemenea unui cameleon vreau prea mult să mă adaptez la ceilalți pentru a fi iubit și acceptat. A sosit momentul să-mi delimitez spațiul vital și să mă eliberez de acest secret care mă roade pentru a face energia să circule și a mușca din plin din viață. Și accept să găsesc un mijloc de a-mi structura mai mult gândurile și ideile. Astfel, îmi va fi mai ușor să iau inițiativele cele mai bune referitor la ceea ce trăiesc acum și să-mi schimb comportamentul. Accept să fiu conștient de ceea ce se întâmplă în viața mea, să înțeleg esența determinării care îmi gestionează universul. Verific partea afectată de problemele dentare și aduc soluția potrivită. Dacă sunt afectați dinții din partea de sus, mă gândesc la intuiție și la instinct. În cazul celor de jos, este vorba despre o decizie din planul rațional și logic, ceva de ordinul voinței fizice. Bruxismul. Dinții reprezintă deciziile și o anumită formă de agresivitate. Scrâșnirea dinților, denumită și bruxism, reprezintă o furie inconștientă care urcă la suprafață, o furie refulată care se exprimă mai ales noaptea. Am o mare nervozitate interioară, mă abțin din a face sau a spune anumite lucruri. Și pentru că nu reușesc să iau decizii clare și precise, scrâșnirea din dinți este expresia fizică a tristeții și a agresivității mele reprimate față de o situație care mi este insuportabilă. Asemenea unei uși care scârție, scrâșnirea dinților scoate la lumină frica mea de a mă deschide pentru a le lua decizii, iar zgomotul exprimă o formă de geamăt interior, faptul că mă simt prins ca într-o vrajă rea. Vorbesc în liniște pentru a elibera ceea ce nu pot exprima prin cuvinte, tot ceea ce a rămas nespus, tot ceea ce am îngropat în interior în timpul zilei. Copiii sunt foarte des afectați de bruxism. De la o vârstă fragedă învață diferitele relații de autoritate și jocurile de putere care există. Dacă mi este frică să-mi exprim opiniile și mă simt prea mic în fața părinților mei, a bonei sau a învățătorilor, ajung să scrâșnesc din dinți. Indiferent la ce vârstă se manifestă bruxismul, indică o tensiune interioară puternică. Trăiesc o dualitate mare între mintea mea și inima mea și pasiunea mea, rezultatul fiind pasivitatea. Și vindecarea. Accept să conștientizez această stare fără să o refulez și să o exprim așa cum o trăiesc în prezent. Îmi accept sensibilitatea și emoțiile care ies la suprafață și realizez faptul că incertitudinile mele mă determină să trăiesc mai multă tensiune interioară decât faptul de a prelua inițiativele care se impun. Atunci când iau o decizie, mă eliberez și mă simt mai împlinit. Să ne fie de folos.